Uite, acum am luat ardei. Mi-am luat ce găsesc. Au alt gust în piață, nu-i așa? Bineînțeles că eu nu prea iau din magazine, că nu știu că nu-s de aici, de la noi. Și ce faceți, doamnă, cu ardei aceștia? Cu ardei? Ei mai pun la copt, ei mai țin pentru mâncare. Ce să fac? Că murături am pus, așa că nu... Murăturile tot din piață? Tot din piață de aici. Ce ați pus la borcan? Castraveți. Am luat două din alea, pepeni mici, din alea lubeni. Toamna aceasta este bogată dacă privim tarabele din piețele din Timișoara. Fructele și legumele multicolore îi atrag ca un magnet pe cei care vin în piață pentru a-și face provizii pentru iarnă ori pentru a găti cu legume proaspete crescute în pământ românesc. Cei care cumpără din piețe spun că gustul de aici este incomparabil mai bun și autentic față de cele din magazine. Să vină să cumpere din piață, că e cel mai bine. Cel mai sănătos, că mai iei din magazin, iei un fruct, ceva, parcă mânci nimic. Nu mai au nici fructele, nici nimic nu mai au gust. Da. Dar din piață e altceva. De piață, ai ales de la... Așadar, mereu spuneți că alegeți piața în detrimentul supermarketului când vă cumpărați fructe și legume. Da, da. De ce? Da, cu piața mai găsim și mai ieftin un pic, mai negociem, mai... Reușiți să negociați cu producătorii? Uneori, da. De ce alegeți piața în detrimentul supermarketului? Aici sunt mai bio. Sunt de la producătorii particulari și... Simțiți alt gust. Da, și sunt mai sănătoase. Nu sunt cu atâtea chimicale. Nu știu, încercați să și negociați cu producătorii locali? Bineînțeles, dacă e piață, se negociază, bineînțeles. Și cum faceți? Păi eu întreb cât costă, eu îi spun cât pot eu oferi și ajungem la o înțelegere. Și atunci toată lumea este fericită. Da, sigur că da, mulțumită și cel care vinde și cel care cumpără. Deci iată încă un motiv în plus pentru care veniți în piață, nu-i așa? Sigur că da. Așadar, timișorenii aleg piețele din trei motive extrem de importante. Aici găsesc fructe și legume cu gust, susțin producătorii locali și pot negocia și astfel pot obține o cantitate mai mare de fructe și legume cu bani mai puțini.